dimineața și bine v-am regăsit la un nou vlog. Din Dallas încep acest vlog, din Texas. O să ajung la descărcare în câteva mile, câteva 50 de mile așa. Oamenii deja mă așteaptă, după cum știți din vlogul precedent am țevi din astea de plastic. Am ajuns la Texas încet, încet. Totul e în regulă. Mă grăbesc un pic pentru că după aia am o altă încărcare din Oklahoma. O să am ceva de mers până acolo, vreo 3 ore. Și cel mai important e să ajung la încărcare astăzi. După ce încarc pot să mă odihnesc fain frumos. Eu am ajuns la destinație, faza e că oamenii ăștia nu știu că eu mă grăbesc. Și au zis să aștept un pic, că nu știu unde să le pună astea. Și să nu dezleg încă, vai de capul meu. Sunt pe grabă, dar trebuie să-l aștept, încarcă, uite, sau descarcă ceva, încarcă camionul ălalt. Da. Nu-mi place, dar n-am altă soluție. Și camionul ăsta a venit după mine. Mai e un camion acolo venit după mine. Ăsta e venit după mine. Am fost la băieții ăștia, au zis, bă, appointment-ul tău e la ora 1. Sunt brokerul. Primul venit, primul servit. Ei n-au appointment-uri. Mă duc aici, nu, nici într-un caz, cu appointment. Și eu zic, dacă nu am appointment, o să te luăm ultimul. Bă, nu spuneți-mi cum bă, să fii întreg la cap cu așa oameni. Deci zi de zi, vineri, cu brokerii au probleme, că mi-au anulat load-ul când eram deja încărcat. Astăzi, la ora 1 appointment. Și eu sun brokerul și că nu, primul venit, primul servit. Ăștia, nu mă, că-ți trebuie appointment. Cu cine vorbesc mă ăștia? Cu cine vorbesc brokerii? Au sunat la mama măsă la altă locație, la alt... eu nu știu cu cine au vorbit, de el a tras concluzia că e primul venit, primul servit. Am o încărcare la 198 de mile, până la ora 3:30 trebuie să fiu acolo. Nici o șansă să ajung. După o oră jumate am început să mă descarce.
Încă nu e gata descărcarea, dar haideți să vă zic cum se lucrează în industria asta în America. Justin este managerul pe șoferii de motostivuitori, sau cum se zice, motostivuitori. Am vorbit cu Justin și a zis, bă, oameni buni, nimeni nu mi-a spus că eu am programare la 1. El se uită la mine, brokerul te-a mințit când ți-a spus că primul venit, primul servit. Pentru că eu, adică Justin ăla, am vorbit vineri sau joi, nu mai știu exact, cu brokerul. Și i-am zis, bă, omule, pentru luni sunt full booked. Adică nu mai am loc unde să asta. Și brokerul îi zice, chiar nu găsești acolo jumătate de oră să descarci camionul ăsta? Și Justin îi zice, găsesc, dar programare la ora 1. Ok, brokerul îi zice, ok, hai la ora 1. Și el îmi zice acum că primul venit, primul servit. Deci, Justin ăsta mi-a zis acum, eu am vorbit cu brokerul și brokerii înainte, adică foarte mulți șoferi vin și îmi spun că ei n-au appointment, că e primul venit, primul servit. La toată lumea, Justin ăsta le zice că brokerul te minte. Și uite așa, m-a mințit și pe mine. Justin ăsta mi-a zis, un broker mi-a zis că eu nu le spun adevărul la șoferi, pentru că ei nu o să accepte să ia load-ul sau o să facă probleme. De-aia nu le zic adevărul. Nu, cum așa ceva, bă? Descarcă, văd, încet, încet. Dar o să ajung, dacă ajung, la limită. Foarte, foarte la limită. Pentru încărcarea următoare. Oi, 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 oi. Ar trebui să fiu mai calm. Dar nu prea ai cum. Eram foarte calm de dimineață când am ajuns la ei. Până mi-au zis că programarea ta e la 1. Brokerii. Bă, na, nu știu cum să le mai zic, în fine. Haideți să trecem peste. Frumos, la Texas. Trebuie să schimb un cauciuc. De fapt, cum merge treaba? Eu am câte două cauciucuri pe axă, pe o parte, da? Și dacă schimb doar unul, ăla care s-a uzat mai tare, cum să zicem, nu e ok. Pentru că ăsta nou o să se roadă mult mai repede decât celălalt de lângă, pentru că ăla deja e ros un pic și nu o să mai fie, aici în America se zice thread-ul, nu știu cum se numește ăla de la cauciuc, adâncimea la cauciuc, nu o să mai fie la fel. De aia se schimbă amândouă odată, de pe axă și de pe parte. Așa că probabil o să schimb, le schimb pe amândouă odată, dar pe aia care nu e uzată rău o să o păstrez. Așa că trebuie să pun două noi și păstrez doar una din alea pe care le schimb. Una o arunc. Nu știu când. Astăzi o să iau agabaritic din Oklahoma spre Maryland, o să merg în Baltimore. Și nu prea o să am timp, o să merg toată ziua, iar dacă seara vreau, nu o să pot să merg noaptea. Iar dacă vreau să le schimb seara, în timp ce stau, mi trebuie să bag remorca la ei în service. Și după ce o să ies, sunt mari șanse să nu găsesc locuri de parcare. Eu fiind cu agabaritic nu mai pot să mai merg. Ce fac? Stau în mijlocul parcării? Dar o să văd. Poate nimeresc o parcare mare, care nu se umple ea cu una, cu două. Să vedem cum o să fie. Ce e fain în Texas, că pe drumul ăsta pe care o vedeți acum, viteza e 75 de mile pe oră, viteza limită. Dacă eram în alte state, era 55. Și te duci foarte bine, 75 de mile pe oră. Bine, mașinile mici, că
Nu o să meargă camioanele cu 75. În cazul în care vreți să vedeți cum arată un sat din Oklahoma. O unitate de asta o să iau, pe care le vedeți în rând pe aici. Stați liniștit că nu e așa înaltă. Uitați, vedeți picioarele astea cum se strâng. Eu am mai dus din asta de 2 ori, cred. Una de acolo, o dată sau de 2 ori. O dată sigur, nu știu, nu mai țin de 2 ori. În fine, doar că macara. Ne trebuie macara, dar nu a venit încă. Eu am ajuns, totul bine, și așteptăm să vină macaraua să-mi ridice, să pună una de asta. Nu mai țin minte cum am legat, dar sigur îmi arată băieții ăștia. Uite că au urechiușe aici, o să vedeți voi. Vedeți? Probabil 2 lanțuri, 4 lanțuri maxim și 4 baidere. Oklahoma. Cu asta o să mă încarce băieții. Asta e încărcarea de astăzi, fraților. Una gabaritică, am mai dus din astea, v-am mai zis mai devreme. Destul de lat, 12 are lățime. Remorca mea are 8,6. Uitați cum iese. Acum va trebui să strâng roțile pentru că e destul de ușor, vreo 13-14.000 de pounds are numai. Și nu are rost să merg cu roțile desfăcute așa. O să fac poze din toate colțurile. Aici mi-a dat de furcă un pic legatul, cu legatul. Uitați, vedeți? Urechiușa asta vine după metalul. Mi-au zis oamenii ăștia așa să leg. Și am agățat de remorcă. Pe partea aia plus minus la fel. Fain frumos. Așa. Am avut grijă să nu atingă ăsta. Și nu-l atinge. Cum să vă arăt așa. O să mai verific eu oricum pe drum. Să fac o poză și de aici. Așa. Vă arăt și vouă. Fain frumos. Abia aștept să fac un duș, să mă odihnesc puțin. Bun, strâng roțile și plec la drum. Am deja permiturile, așa că pot să-i dau drum la drum.
acest fain frumos a pus îmi închei eu ziua. Bineînțeles că am parcat pe două locuri. E un pic strâmb, dar asta e. Mâine dimineața o să ies mai ușor. E ok, așa. Fain frumos. E destul de mare. O pune rezistență foarte mare în timpul mersului, știți? Și automat consumul crește. Și se chinuie. E foarte ușor, adică vreo 12-13.000 de pounds, asta e floare la ureche, doar că e voluminos și o pune rezistență. Asta e. Deci, mă duc să mănânc, să fac duș și să pregătesc totul pentru vlog. Vlogul fac mâine, dar astăzi o să pregătesc materialul, o să-l pun totul în calculator, de pe telefon, de pe GoPro. Și da, mi-e cam foame. Rezolvăm asta imediat. E gata și dușul. M-am ras în sfârșit pe weekend, v-am zis, n-am reușit. Am fost foarte ocupat cât am fost o zi acasă. Ce bine, e cald, verde. Foarte, foarte, foarte faină. Bine că bate vântul, asta e partea a doua. Dar așa, căldura asta așa te face să te simți foarte bine. Cel puțin pe mine, nu știu pe voi cum e, dar pe mine mă face să mă simt bine. Camionul mă așteaptă fain frumos. Așa. Prima dată văd o dubiță parcată pe loc de camioane. Voi mi-ați spus în comentarii la video ăla că le-am zis la unii să se mute, că stăteau doar cu bobtail-ul. Dar eu prima dată văd acum. Noapte bună! Haideți să vedem dacă e tot în regulă aici, cu toate că m-am uitat și de dimineață înainte să plec. Vedeți cum au strâns picioarele? Nu știu dacă v-am arătat ieri. Fac fain frumos. Pare să fie tot în regulă. Cât am stat la coadă, am băgat de 3 canistre și acum trebuie să las canistrele lângă gunoi. E așa. Haideți să vedem cât mai am de așteptat. Nu foarte mult. După aia pregătesc să mănânc și după aia plec la drum.
Ia uitați-vă ce frumusețe. Deci ador culoarea asta verde. Îți dă viața așa. Foarte, foarte fain. Uitați-vă ce flori frumoase pe mediană. Sunt o grămadă. Uitați-le. Păi nu era să pierd eu un steag din ăsta? Mama lui de steag. Uitați-vă. Și bine că era un exit aici și îl strâng la loc. Sunt în Wait Station în Tennessee și era semn când am intrat la cântar, era semn că oversize-urile să tragă după cântar. Vedeți aici cântarul și eu trebuia să mă duc în stânga așa. Și am tras după cântar, dar nu zicea nimic de ce să fac mai departe. Și țin minte că un prieten de-al meu tot timpul intră la Tennessee și le arată permitul, chiar dacă nu scrie asta, ci că așa ar trebui. Și mi-am adus aminte de asta și am intrat, m-am dus la el, un tinerel la vreo 25 de ani. Eu zic, sunt șoferul la oversize. Eu zic, ok, arată permitul, s-a uitat la dată și nu mai știu la ce, să ai o zi bună. Asta e toată afacerea. Am uitat să vă povestesc ieri ce mi s-a întâmplat alaltă seară. Nu aseară, ci alaltă seară. Dormeam, ora 2:42. Parcă mi s-a părut că visez, dar rar se întâmplă să visez așa ceva, că se mișcă camionul. Bineînțeles că am deschis ochii, într-adevăr s-a mișcat, mă ridic, lângă mine parca un camion. Vă pun o poză sau două. M-a agățat în timp ce parca din partea stângă, nu, din partea dreaptă, ca să înțelegeți. Și erau doi, unul mai tinerel și unul mai în vârstă. Am claxonat, a oprit, vedeți, m-a zgâriat un pic. Nu știam ce să fac, vă dați seama. Că să chem poliția, să fac police report pentru o zgârietură, mă simțeam așa, nu știu dacă o să vină sau dacă o să facă. Dar, ca să plătească asigurarea lui, mie îmi trebuie police report. Fără police report-ul ăsta nu pot să iau bani de la asigurarea lui, celui care m-a lovit. Bă, și m-am gândit. L-am sunat pe fratele meu la ora aia, la 2 noaptea. Bineînțeles că dormea. Asta e. Nu știam cum e mai bine, că eu știam ce trebuie să fac, ce acte trebuie să iau de la el. Bă, ăsta cu oversize-ul se bagă. Toate astea, dar știam că degeaba iau actele și asigurarea lui dacă nu am police report. Trebuia să chem și poliția. Și asta mă opea un pic. Bun, până la urmă am stat și m-am gândit. Și am zis așa, bă băiatule, stai să vezi ce tupeu are băiatul ăsta.
Vă zic, era unul mai tânăr și unul în vârstă. Probabil îi făcea training la ăla mai tânăr. Ok, eu îi zic că trebuie să chem poliția, să facem police report, să toate alea. Ăla tânăr, mă, ăla bătrân se uita, nu spunea un cuvânt. Ăla tânăr, pentru o zgârietură, să chem poliția? Zic, da. Ai altă soluție? Nu. Ok. Și tot așa cu argumente din astea de sus, așa. Că e o zgârietură, că nu-i mare lucru, că nu știu ce. Bă, da, eu zic, bă, băiatule, tu nici măcar n-ai zis sorry, bro, îmi pare rău ce am făcut, scuză-mă, sau ceva de genul, tu vii direct cu aere la mine. M-am enervat și din principiu am zis că o să-l ard. I-am zis așa, ori $700, ori asigurarea. O stat, s-o gândit, s-a dus la camion, a vorbit cu ăla mai în vârstă, nu știu ce, vine la mine cu cash în mână. Bro, I have only 250. Are numai 250. Îi zic, nu, nicio problemă, poți să-mi faci Zelle. Deci aici e cum să zic, nu e program, nu e o nouă aplicație, e un serviciu să trimiți de pe account pe account, foarte simplu, într-o secundă. Pe internet, Zelle se numește serviciul ăsta. Am numai 250, îmi spune. Îi zic, ok, hai, dă-mi asigurarea atunci. Dacă ai numai 250, am început să-i fac poze la camion, la număr. Îi zic, am nevoie de asigurarea ta și de permis. Pac. Și imediat, dacă avea numai 250, m-am gândit că, na, va trebui să chem poliția fără să, na, chiar dacă nu vreau, va trebui să o chem pentru că îmi trebuie police report pentru asigurare. Așa, s-a dus el după asigurare, după permisul lui. O stat vreo 3 minute, o mai vorbi cu omul ălalt. Vine la mine cu telefonul în mână. Hai să-ți trimit Zelle. Mi-a trimis banii, să fii sănătos. Și au plecat, nu s-au mai parcat lângă mine. Cam asta e istoria. Oricui îi se poate întâmpla. Oricui. Bă, dar să vii cu așa aere, când știi că ești vinovat. Eu dormeam, eu nu ți-am făcut nimic. Mai eram parcat pe 2 locuri, pentru că eu eram cu oversize lat și nu încap pe un loc. Și lângă mine, deci tu aveai un loc jumate, cum să zic, să parchezi. Dacă nici acolo n-ai încăput, apoi nu știu ce faci tu când ai doar un singur loc înghesuit. Da, în fine, poate e în training, băiatul, nu-i nicio problemă, nu e asta problema, dar să vii la mine așa pentru o zgârietură, să chem poliția că e o fucking zgârietură, că nu știu ce. Bine, mă, băiatule, dacă tu mă iei așa, hai, facem. Nu știu dacă e suficient câți bani i-a cerut, pentru că, da, am gândit-o așa. Un prieten de-al meu a fost agățat, eu a fost agățat de trailerul și eu îndoit ceva la trailer, chiar eu rupt chiar ceva și trebuia sutură, nu știu ce mai trebuia pe acolo. Și prietenul meu i-a cerut $1000 la celălalt sau asigurarea, da. Și până la urmă, da, eu m-am gândit, băi, e o zgârietură, nu-i nimic rupt și nu e așa, de-aia m-am gândit la suma aia. Acum, eu nu știu, habar n-am cum se face polish, e o procedură care îi faci la mașină sau la, habar n-am cum se face asta. Mi-ați mai zis câțiva în comentarii când am ce am atins? Da, am atins tot capota pe undeva și mi-a zis că iese ușor la polish sau ceva de genul ăsta se numește procedura. Cam asta e istoria. Eu o să ajung astăzi la Baltimore la descărcare. Nu știu, adică eu ajung astăzi, dar nu știu dacă reușesc să găsesc pe cineva acolo, pentru că o să ajung pe la vreo 5 și nu cred că o să mai fie cineva acolo. Dimineață, e fain, totul e verde, salcăm înflorit, flori multe, tare, parfum foarte, foarte fain. Îmi place.
E un oversize destul de serios în față. Are escortă. Bă, și s-a făcut o coadă după el pentru că nu ne lasă să trecem. Plus că mai e și construcții pe aici, drum în lucru. Stăm după el. Nu știu cât o să dureze înghesuiala asta pe aici. Uitați. În sfârșit avem 3 benzi și putem să-l depășim. Deci oversize-ul ăla din spate are un antemergător și are o tijă, o vedeți în față. E setată exact la înălțimea încărcăturii. Asta e pentru poduri. Am oprit la o restare pentru camioane să mănânc și să fac pauza de jumătate de oră. Am dat câteva ture pe afară. Bă, băiatule, ce miroase a copaci înfloriți. Așa dulce, fain, foarte frumos. Mai am un pic, 98 de mile. Foarte rapid o să fie asta, o să ajung, dar vă zic un pic mai târziu unde ajung, de ce, cum fac, pac. Acum o să mănânc rapid, mă odihnesc după ce mănânc vreo 15 minute, că atâta o să mai am din pauză și mai departe. Bine ați venit la Washington DC. Acum sper că domnul președinte să nu vadă vlogul ăsta. Îmi tot zice când ajung la Washington DC să intru la un șpriț, dar vedeți că n-am timp, nu? Mă așteaptă oamenii la descărcare. Sper eu foarte mult să nu-i spuneți nici voi. O să mă fac că plouă și o să zic că n-am fost de mult, că mă tot cheamă, dar n-am ce să fac, asta e. Washington DC, capitala Americii. Uitați-l cum stă. L-am parcat ca la expoziție. Sunbelt. Pe al meu scrie Sunbelt, pe toate astea verzi scrie Sunbelt. Deci încărcarea asta a fost din Oklahoma. Eu trebuie să descarc în Baltimore, Maryland. Acum trebuie să descarc în centrul orașului, da? Și am vorbit cu ăștia, bă băieți, acolo unde descarc, eu descarc lângă un stadion de baseball. Acolo unde descarc, am loc să stau peste noapte, pentru că aici în coasta de est a Americii nu sunt foarte friendly pentru șoferii de camion. Asta înseamnă că nu sunt foarte multe parcări. Deci locurile de parcare sunt limitate aici în est, scuze. În Washington, Baltimore, zona asta. Și oamenii ăștia au zis așa: bă băiatule, dacă vrei, vino la noi la parcare și mâine dimineață la 6:30 pleci acolo. Pentru că acolo, la terenul ăla de baseball, astăzi au meci. Că dacă nu aveau, puteam să stau în parcarea stadionului. Doar că astăzi au meci. Și uite că am venit la parcarea lor aici. Sunbelt astea sunt foarte, foarte multe în America. Una dintre parcările lor, pentru că au, cred că vreo 20 în jurul la Baltimore aici. Mi-au dat adresa, am venit, peste noapte stau aici, mi-a arătat baia, mâncare am de acasă și în seara asta stau aici. Liniște o să fie. Ce auziți voi acolo pe fundal e AP Unit-ul. Oare cum se descifrează? Additional Power Unit? Ceva de genul. Ca să nu stau pe timp de vară cu motorul pornit să sufle rece, am motorașul ăla care clima îmi face rece în camion. Eu am ajuns pe la vreo 4 aici. Oamenii au plecat. Poarta aia e deja închisă. Deci eu nu pot să ies acum, numai mâine dimineață. Dar e numai bine. E foarte fain, uitați-vă în spate. O pădure, se aud
Se aud păsărelele? Numai bine. Eu, bineînțeles, când fac ale mele, fac vlogul pentru YouTube, filmulețe mici pentru Facebook și TikTok. Cam asta e acțiunea acestui vlog. După cum v-am spus și la începutul acestei intervenții, am început vlogul în în Texas. Eram încă în Texas când am început vlogul. O să-l termin în Maryland, că acum sunt în Maryland deja. Sunt adică exact la mijloc între Washington DC și Baltimore. Invers trebuia, Washington DC și Baltimore. Da, eu puteam să stau și la parcare, dar aici v-am zis, în zona asta, dacă mă duceam la parcare, în primul rând sunt cu plată. Sau trebuie să alimentez la ei, sau să le dau $18 pe loc. Eu dacă sunt oversize și trebuie să stau pe 2 locuri, trebuia să dau dublu, adică 36. Și foarte, foarte bine pentru mine că am găsit soluția asta pe care o vedeți pe fundal. M-am pus într-un colț, adică m-au dirijat ei, că eu i-am întrebat, bă băieți, unde vreți să stau, să nu încurc pe nimeni. Oricum, sunt închiși, nu vine nimeni pe aici. Dar ideea e că în spate îmi place ce se aude. Mă duc să mănânc, sunt foarte obosit. O să mă culc mai devreme astăzi. Sub această mângâiere de raze solare. Vă spun, apreciez foarte mult că mă urmăriți, apreciez încurajările voastre, iar noi ne revedem data viitoare.